Slava lui Dumnezeu stai în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stai în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Mardoheu s-a îmbrăcat cu sac și cenușă. S-a pus într-o poziție inconfortabilă. Și când a primit haine, a zis nu. Mai stau în această stare, mai stau în această condiție, pentru că încă batalie se dă. Încă este încă luptă. Și nu a renunțat. Pentru că aștepta ceva mai bun. O izbavire din partea lui Dumnezeu. Voi continua ce nu am terminat ieri. A răspunde la această întrebare, de ce nu, Dumnezeu nu face ce vedem în Scriptură? Și repet ce am zis ieri, această întrebare trebuie corectată și mai matur este să spunem, de ce nu văd în viața mea și în viața celor apropiați, celor care îi cunosc, lucrurile care Dumnezeu, despre care citesc în Biblie, că le face. Pentru că zic din nou, tu nu știi tot ce se întâmplă pe globul Pământului, dacă azi dimineața în Congo cineva învie cineva din mort, nu o să vezi asta la știri, îți garantez. Deci, deja trebuie pus întrebare în mod corect. În dreptul nostru, în dreptul nostru, ne va ajuta să înaintăm. Cuvântul spune, poporul meu piere din lipsa de cunoștință, Osea, capitolul 6, începând în versetul 4. Și ceea ce e interesant acolo zice, poporul meu piere din lipsa de cunoștință și apoi spune așa, pentru că ai lepădat cunoștință. Deci, poporul pierde din lipsa de cunoștință, nu pentru că nu este cunoștință, e invers, Osea 4 cu 6, nu 6 cu 4, 4 cu 6. Poporul meu pierde din lipsa de cunoștință, fiindcă ai lepădat cunoștință, da? Când poporul pierde din lipsa de cunoștință, nu e pentru că Dumnezeu nu a dat cunoștință, e pentru că poporul a lepădat. Adică nu a primit cunoștință. Și nu trebuie să fii neapărat un om rău, cel mai rău, ca să nu primești cunoștință, ca să lepezi cunoștință. Nu. Trebuie doar să fii condiționat să nu o primești. Hai să-ți dau un exemplu. Ucenicii au văzut mâna lui Dumnezeu manifestându-se când s-au dus, când Domnul Iisus l-a zis, mergeți vindecat pe lepoși, înviați pe morți, fără plată ați primit, fără plată să dați. Au văzut, au făcut acele lucruri. Era minunat. Dar într-o zi, vine acel tată cu băiat și ei n-au putut să-l ajute. Dar atitudinea lor a fost aceasta. Când au fost singur cu Domnul, au venit la el și au zis, Doamne, noi de ce nu am putut? Că după Domnul Iisus vine și îl scoate din acel copil și copilul este liber. Astăzi, unii mulți nu zic, Doamne, de ce noi nu putem? Astăzi, mulți zic așa. De ce nu a plecat? Și apoi, se vine cu teorie, ok, nu a plecat pentru că, nu a plecat pentru că. Și se creează o teologie întreagă. De ce acel demon nu a plecat?
Dacă îmi spui de ce el nu a plecat, cel care pune această întrebare se exclude pe el însuși. Adică nu el e problema. Problema e ălalt care a fost încăpățânat, că n-a plecat. Dar ucenici nu fac asta. Ucenici zic, noi de ce nu am putut? Au pus întrebare în dreptul lor. Și pentru că au pus întrebare în dreptul lor, au deschis ușa la noi adevăruri în viața lor. Au deschis ușa la cunoștință. Pentru că au zis acest lucru, Domnul Iisus a venit și l-a explicat. Și chiar le spune că da, ei sunt perfect responsabili că nu au putut. Din cauza necredinței voastre. Da? Deci le spune, da, nu ați putut, dar în același timp le învață anumite lucruri care nu le știau, cum ar fi. Acest soi nu pleacă decât prin. Deci vine Domnul Iisus și începe să le spune, ok, care este problema la el, la ei și cum este, cum ar trebui să facă dacă în viitor vor să aibă victorie când se confruntă cu așa ceva. Deci au deschis ușa la cunoștință prin atitudinea lor că au pus întrebarea în dreptul lor. Când suntem condiționat să credem că starea noastră actuală este normală, am închis ușa la cunoștință. De ce? Nu mai punem întrebări. Nu mai zicem că ucenici, Doamne, de ce eu nu pot? Doamne, de ce asta mai este în viața mea? Nu, nu punem întrebări. Suntem condiționat că e normal. Multe lucruri anormale au ajuns prin condiționare să fie normal. Unii, de exemplu, sunt chinuit prin coșmarul, acceptă acest lucru. A devenit ceva normal. Ah, pe în viața asta trebuie să avem încercări. Încercările despre care vorbesc nu sunt astea. De exemplu, alți spun, în încercare, epreuve. Bine, hai să zic că numește asta încercare. Hai să folosesc un alt cuvânt. Trebuie să ne portăm crucea. Ai mai auzit asta? Da. Domnul Iisus zice să ne portăm crucea. Nu se referă să fim chinuiți de puterele întunericului. Nu, nu. Pentru că a zis clar, vor zidi biserica mea și porțile locuințe morților nu vor birui. Clar. Să-ți porți crucea nu înseamnă să fii chinuiți de întuneric. Să-ți porți crucea este să renunți la tine. Asta e foarte greu de făcut. Cine nu renunță la el însuși și nu-și poartă crucea, nu poate fi ucenicul meu. Acolo nu se referă că demonul să vă chinui. Pentru că, da, pentru unii asta e normalitate. Sunt condiționat să creadă că, ok, trebuie să fiu chinuit și de asta și de asta, pentru că trebuie să îmi port crucea. Când omul gândește așa, a închis ușa la cunoștință. Dacă vine cu întrebare, Doamne, sunt al tău, biserica a trebuit să porțile locuințe morților nu vor birui. De ce mai am, de ce sunt mai sunt chinuiți aici și aici de întuneric? Dacă ar pune întrebare așa, deschide ușa la cunoștință. Ok. A fi condiționat, a fi antrenat, a fi obișnuit. Ça va, de exemplu, în societate de astăzi, chiar în perioada care trăim, dacă observ, vous savez que oameni sunt condiționat, antrenat la anumite comportamente. E extraordinar.
Și ei nici nu-și dau seama, mulți dintre ei. Sau mulți dintre noi nu ne dăm seama. De ce vorbesc de condițional? Sau să fii antrenat fără să-ți dai seama. Să te porți într-un anumit fel. Pentru că acum mă întorc la această întrebare. Oamenii din Scriptură au văzut ce au văzut. Mă refer la minunile lui Dumnezeu. Pentru că au fost anumiți oameni care unul au înțeles anumite principii și doi mereu au fost, adică mereu, mulți dintre ei au văzut, au trăit și au trăit pentru că au fost gata să plătească un anumit preț. Noi suntem în societate modernă, suntem condiționat să facem efortul cel mai mic în tot. Cel mai mic. Suntem condiționat așa. Că ne dăm seama sau nu, dar suntem condiționat. Efortul cel mai mic. Îți dau o singură dovadă. Multe argumente de marketing în publicitate este ușor, repede, fără efort. Da? Suntem condiționat așa. Ușor, repede, fără efort. Da? Și oameni cumpără, pentru că suntem condiționat să nu mai facem efort. Să nu mai supunem trupul nostru la o anumită disciplină. Suntem condiționat. Problema este că societatea se schimbă, dar principiile spirituale nu se schimbă. Societatea poate ne condiționează și ne spune, uite, în 24 de ore poți să-i acorzi lui Dumnezeu doar 10 minute pentru că ești ocupat și cu aia și cu aia și cu aia. Ok, astea sunt schimbări în societate. Dar din punct de vedere spiritual, nimic nu se schimbă. Dacă, de exemplu, în fața ta ai o situație care pentru a fi rezolvată cere o noapte întreagă de rugăciune, și tu, pentru că ai fost condiționat doar să te rogi 10 minute, nu reușești să ajungi până la punctul unde trebuie să ajungi în rugăciune, să nu crezi că lucrul se va rezolva. Nu. Poporul nu pierde din lipsa de cunoștință, fiindcă ai lepădat cunoștința. S-a întâmplat ceva. Ai lepădat cunoștința. Dumnezeu nu zice așa, ok, nu e nimic, n-ai cunoștință de a face parte din poporul meu, nu este problema că nu ai cunoștință. Nu. Zice, nu, pierde, da. El e al meu, e poporul meu, dar pierde. Suntem condiționat să nu mai supunem trupul nostru la lucruri inconfortabile. Mi-amintesc când am venit în această țară, prima dată, eram destul de disciplinat, totuși. Adică, azi când mă uit la ce faceam, mă pun întrebarea, dar cum reușeai să faci asta? Dar din păcate, am întâlnit oameni cu vază, oameni importanti, oameni mai mari ca mine, cu familie, cu copii, deci care îi respectam. De exemplu, mi-a amintesc unul, era chiar și un pastor, mi-a zis așa, e sub har, Glenn, nu mai trebuie să fii așa, e, tot ce faci e lege, da? E, suntem sub har, Domnul a plătit totul, e har, nu mai trebuie să faci niciun efort. Oh, Seigneur. Da, Domnul a plătit totul pentru răscumpărarea noastră. Dar harul nu înseamnă a fi puturos spiritual. Și unii, și eu, de exemplu, prin acea influență, ușor. Păi și firea mea pământea se era ghidilat de această învățătură. Ah, pe ai văzut, Glenn? Nu mai trebuie. De ce
Mă trezești așa de dimineața. De ce e asta așa? Uite, uite ce zice omul ăsta. Da? Și e mai mare ca tine. Da? E, are familie. E pastor. Trebuie să știe despre ce vorbește. Da? Ești sub har. Lasă un pic. Această dici. Lasă, lasă un pic. Ești sub har. Și unii sunt condiționat că harul egal a fi puteros spiritual. Nici o disciplină, nici un efort. Hai să citesc un text din 1 Corinteni. De unde, cine explică cel mai bine harul lui Dumnezeu în Scriptură? Oare nu este Apostol Pavel, care ne explică taina Evangheliei, care ne explică ce este harul lui Dumnezeu. Ok. Deci, nu greșesc dacă zic nu există cineva care a înțeles harul lui Dumnezeu, taina bisericii, sau există foarte puțini oameni care au înțeles-o ca și Pavel, care a primit Evanghelia direct de la Domnul. Da? Dar hai să vedem cum Pavel privește harul. Pentru că un motiv pentru care nu vedem în viața noastră și în apropie, bine, eu nu pot să zic eu, sincer, nu pot să mă includ, că am văzut. Da? Hai să zicem că mă includ. Dacă nu vedem, unul din motiv este că am fost condiționat să credem. Unu, am fost condiționat de societatea modernă să nu mai facem efort. Doi, am fost condiționat de lumea religioasă că dacă este har, totul e ok. Nu mai trebuie să ne supunem la disciplină. Nu, nu, nu. E ok, e har. Nu doar primi. Da? Că când auzi asta, sună bine, nu? Dar să vedem ce zice Pavel. Nu zic că nu există harul lui Dumnezeu. Dar hai să vedem cum Pavel înțelege el harul lui Dumnezeu. E egal cu a fi puturos, e egal cu zero disciplină, zero efort. Hai să vedem ce zice el. 1 Corinteni 15 cu 10. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt. 1 Corinteni 15 cu 10. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt. Și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba, încă am lucrat mai mult decât toți. Decât toți, ce citești la versetul 9, unde zice, eu sunt cel mai neînsemnat dintre apostoli. De se referă la apostol, zice, ba, încă am lucrat mai mult decât toți, adică decât toți ceilalți apostoli. Totuși, nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. A lucrat mai mult din cauza harului. Cu cât Dumnezeu îți dă har, ca acest har să nu fie zadarnic, trebuie să lucrezi. Deci harul lui Dumnezeu nu înseamnă a fi puteros. Tot acest Pavel ce spune? Zice, hai să citesc și asta, pentru că și asta e important. Tot în Corinteni, 1 Corinteni 9, să găsesc așa, versetul 27. Ce mă port? Hai să citesc de la versetul 25. Tot ce se luptă la jocurile de obște se supun la tot fel de înfrânări și ei fac lucrul acesta ca să capete o culună care se poate veșteji. Noi facem lucrul acesta pentru o culună care nu se poate veșteji. Adică facem lucrul la, noi facem lucrul acesta. Care lucru? Care lucru? Tot ce se luptă la jocurile de obște se supun la tot fel de înfrânări pentru o coroană care se va veșteși.
Și zice, noi facem același lucru pentru o coroană care nu se veșnicește. Ce anume? Și noi ne supunem la tot fel de înfrânări. Disciplina unui copil al lui Dumnezeu trebuie să fie disciplina unui atlet. Eu deci alerg, dar nu ca și cum n-aș ști cu tu alerg. Mă lupt cu pumul, dar nu ca și unul care lovește în vânt. Ci mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire, ca nu cumva după ce am propovăduit la altora, eu însumi să fiu lepădat. Asta e Pavel, care înțeles au lui Dumnezeu mai mult decât tu și eu. De fapt, mulți alți comentează ce a scris el. I-au scris lui Pavel și scriu mulți cărți, da? Dar iată ce zice Pavel. Gândește-te la un atlet. Ce disciplină are pentru coroana care o vrea. Cuvântul disciplină a dispărut. Din vocabular sau din trăirea noastră. Poate mai a mai rămas așa în vocabular. Dar a dispărut din trăirea noastră. Fără disciplină, nu putem vedea mâna lui Dumnezeu. Cum o vedeam în Scriptura. De ce? Pentru că acei oameni erau disciplinați. Nu erau perfect, nu erau fără greșeli, dar erau disciplinați. Un om ca Elie era disciplinat. Oh, se supune la tot fel de înfrânări. Pavel, alți care le găsim în Scriptura, se supune. Acum, nu zic să ducem asta la extremă, nu zic că toți trebuie să fie Ioan Botezatorul prin pustie cu haină de piele și mănâncă la cusche și miere. Asta a fost o chemare specială a lui. Dar hai să ne uităm la Domnul Iisus și de fapt chiar la Ioan Botezatorul. Un lucru care oamenii au reproșat la Ioan Botezatorul este că era ciudat. Pentru că Domnul Iisus zice, Ioan Botezător a venit și avea acel stil de viață, acum parafrazez, nu mânca și nu bea, da? Avea o viață foarte restrictivă și l-au criticat pentru asta. Și apoi zice, acum a venit fiul lui și stă la masă cu oamenii, mănâncă cu oamenii, spuneți că e prieten cu oamenii de viața rea. Da? Deci, oameni ca Ioan Botezator sunt foarte puțini să aibă o viață așa restrictivă. Sunt conștient. Nu toată lumea e chemat la așa ceva. De fapt, e un mic număr doar chemat la așa ceva. Dar, chiar dacă dieta ta nu este la custe și miere, chiar dacă stai la mese cu vameși și cu vameși cine? Era vameși, în fine. Chiar dacă stai la masă cu vameși, poți să mănânci mâncare alesă, ca să zic așa. Poți să te îmbraci frumos, nu cu haine de piele ca Ioan Botezatorul. Chiar Domnul Iisus zice, ce ați mers să vedeți în pustie? Că cei cu hainele frumoase sunt în oraș. Deci arată chiar și modul lui de a se îmbraca te facea, poate să nu vrei să te apropii de el, da? Dar Domnul Iisus știm că modul lui de a se îmbraca era diferit, că soldați au tras la sort. Deci trebuia să fie ceva, să îmbraca frumos, dacă pot să spun așa. Da? Deci stilul lui era diferit de Ioan Botezatorul. Și totuși, chiar dacă stătea la mese cu vameși și mânca, chiar dacă era aproape de oamenii, acest lucru nu l-a scutit de disciplina cum este rugăciune. Deci să nu mă înțeleg greșit. Nu zic, hai, du-te pe muntele. Ce muntele mai sunt pe aici? Postavarul. Du-te și trăiește pe postavarul și mănâncă miere sălbatic și lacuste de acolo. Nu știu dacă sunt lacuste, dar să zicem că sunt. Nu despre asta vorbesc, să nu știu înțeles greșit. Că foarte puțin sunt chemat la asta, dar chiar trăind în viața noastră de zi cu zi, chiar având
o muncă, da? Domnul Iisus s-a numit fiul templarului, probabil și el a învățat templarie. Chiar dacă avem și noi muncă, nu ne scutește să existe o anumită măsură de disciplină în viața noastră. Fără acea măsură, vom continua să ne întrebăm, a, dar de ce nu vedem? Dar de ce nu vedem? Dacă nu există disciplină, nu putem. Pentru că Dumnezeu nu se schimbă. Uită-te la oameni din Scriptură. Mulți dintre ei totuși există la un moment dat un preț. Prețul disciplinei, prețul înfrânării. Samson are această putere extraordinară. Mai mult, nu este un bărbat care este puternic fizic ca tine, dar vei avea mai multe restricții ca ceilalți bărbați. Nu o să ai voie la asta, la asta, la asta, la asta, ceea ce ceilalți bărbați pot face. Deși Samson nu a respectat neapărat foarte mult, poate anumite aspecte, dar multe aspecte nu l-a respectat și ca dovadă la un moment dat chiar pierde această putere. Dar vreau doar să-ți arăt anumite exemple că nu putem dori să vedem mai mult din Dumnezeu fără să-i dăm lui mai mult din viața noastră, ceea ce înseamnă mai multă consacrare, mai multă supunere, mai multă disciplină. Nu neapărat gen Ioan Botezatorul, dar avem model Domnul Iisus. O să închei, dar e sâmbătă, deci ți-am dat un bonus, a fost un pic mai lung, dar o să închei cu, chiar cu textul despre care ți-am vorbit, Matei 11 cu 18. Matei 11 cu 18, hai să deschid și în franceză, în limba română, cu 18, așa, zice așa. Matei 11 cu 18, căci a venit Ioan, nici mâncând, nici bând, și ei zic, are drac. Pentru că ducea o viață foarte strictă. N-avea acces la nu mânca mesele care celorlalți le mânca. Miere, soturel, lacuste. Și ce au zis despre el? Are drac. Versetul 19. A venit fiul omului mâncând și bând. Și ei zic, iată un om mâncacios și băutor de vin, un prieten al vameșilor și al păcătoșilor. Iată un om mâncacios și băutor de vin. Prieten al vameșilor și al păcătoșilor. Domnul Iisus nu a avut, cum se zic așa, nu a avut stilul lui Ioan. Hai să zic stil al lui Ioan. Pentru că chiar el zice, Ioan a venit așa, eu am venit, el nu mănâncă, nu bea, eu am venit, stau la masă cu oamenii, beau și mănânc. Dar fie el, fie eu, oamenii au găsit ceva. La el au zis, are drac. La mine au zis, sunt mâncacios și băutor de vin. Deci Domnul Iisus putea să stea la masă și mânca și oameni trecea. Ah, uite, ăsta e mâncacios. Dar nu știau ce disciplină are. Poate de la ora 3 s-a trezit, s-a rugat. Dar ei nu văd asta. În fine, vreau doar să zic, stilul lui nu era stilul lui Ioan, dar era foarte disciplinat. Deci faptul că avem muncă, faptul că trăim în societate, nu este o scuză. Da, nu avem stilul lui Ioan. Sau poate dacă l-ai, poate faci parte din cei câțiva care au stilul lui Ioan, dar majoritatea ceilalți, chiar dacă avem muncă, trăim în societate,
nu ne scutește să ne disciplinăm. Nu ne scutește că există un preț care trebuie plătit. Și Domnul Iisus, pentru mine a fost omul care s-a rugat cel mai mult, foarte disciplinat. Dar când era în societatea cu oamenii, n-avea de unde să... Nu vedea asta, se comporta ca un om, dar când începea, de exemplu, să poruncească lucrurile, îți dădea seama, ok, omul ăsta e diferit. Omul ăsta e chiar fiul lui Dumnezeu. Dar în rest, dacă îl vedeai la masă mâncând, puteai să zic, pe uite ăsta mănâncă, e... Nu vedeai neapărat ceva, cum se puteai să-l confunzi, ca să zic așa. Dar... Să avem grijă de această condiționare, condiționarea societății, să nu facem niciun efort, condiționarea religioasă, să le facă să înțelegem, pentru că suntem sub har. Dumnezeu face totul. Noi doar deschidem brațele larg și primim, hai să ne uităm totuși mai atent și la viața Domnului Iisus și la celorlalți. Și o să vedem că harul lui Dumnezeu nu înseamnă a fi putere spiritual, ba din contră. Pare zice, am lucrat mai mult decât celălalt. Totuși nu eu, dar harul lui Dumnezeu care este în mine. Așa să fie pentru tine și pentru mine. Harul lui Dumnezeu din noi să ne împingă, să lucrăm, să ne împingă, să fim disciplinat acolo unde trebuie disciplinat. Dumnezeu să te binecuvinteze.